Ajutor și acoperitor s-a făcut mie spre mântuire. Acesta este Dumnezeul meu și îl voi slăvi pe el. Dumnezeul părintului meu și îl voi înalța pe el, căci cu slavă s-a prea slăvit. Ajutor și acoperitor s-a făcut mie spre mântuire. Acesta este Dumnezeul meu și îl voi slăvi pe el. Dumnezeul părintului meu și îl voi înalța pe el, căci cu slavă s-a prea slăvit. Miluiește-mă, Dumnezeu. Unde voi începe a plânge faptele vieții mele ticaloase? Ce început voi pune, Hristoase, acestei tânguiri de acum? Ci ca un milostiv, dă-mi iertare greșalelor. Miluiește-mă, Dumnezeu. Ticăloasă-i suflete împreună cu trupul tău, de te mărturisești la ziditorul tuturor. Părăsește de acum nebunia cea de înainte și adu lui Dumnezeu lacrimi de pocăință. Miluiește-mă, Dumnezeu. Revenind în ascultării lui Adam cel întâi zidit, m-am cunoscut pe mine dezbrăcat de Dumnezeu, de împărăția cea veciuitoare și de desfătare pentru păcatele mele. Miluiește-mă, Dumnezeu. Vai, ticăloase suflete, pentru cei te-ai asemănat evicelei din tâi, că ai căzut rău și te-ai rănit aman, că te-ai atins de pom și ai gustat cu îndrăzneală nebunească mâncare. Miluiește-mă, Dumnezeu. În locul evicelei simțite, făcutu-s-a mie evă înțelegătoare, cugetul cele pătimași în trup, arătându-mi cele dulci și gustând pururea din băutura cea mare. Miluiește-mă, Dumnezeu. După dreptate s-a lepădat Adam din Eden, nepăzind-o porunca ta, Mântuitorule, dar eu ce voi pătimi, nebăgând seamă întotdeauna de cuvintele tale cele de viață. Slavă Tatălui și Fiului și Treimii sfinte preanalte, care ne închinăm într-o unime, ridică deasupra mea lațul cel grem al păcatului și ca un milostiv dă-mi lacrimi de umilință. Și acum și pururea și născătoare de Dumnezeu,
nădejdea și folositoare celor ce te laudă pe tine. Ridică de deasupra mea lanțul cel greu al păcatului și ca o stăpână curată mă primește pe mine cel ce mă pocăie. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Ia aminti cerurile și voi grăi și voi lauda pe Hristos, care a venit din picioare cu trup. Ia aminti cerurile și voi grăi și voi lauda pe Hristos, care a venit din picioare cu trup. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Ia aminti cerurile și te voi și voi grăi, pământule, primește în urechi glasul celui ce se pocăiește față de Dumnezeu și îl laudă pe dânsul. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Ia aminti, Dumnezeule, mântuitorul meu, cu ochiul tău cel blând, și-mi primește mărturisirea mea cea plină de căldură. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Greșit am mai mult decât toți oamenii, Iisus, am greșit ție, ci te milostivește, Mântuitorule, ca un Dumnezeu spre făptura ta. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Chip făcând ureuri ținem în patilor mele, cu poftele iubitoare de plăcere, mi-am stricat frumusețea minții. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Viful răutăților m-a cuprins, milostivi Doamne, și ca lui Petru tindem și mie mâna ta. Pătatul m-am hainat trupul meu și mi-am întinat podoaba cea după chipul și după semănarea ta, Mântuitorule. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Întunicat-o mi-am frumusețea cu sufletului, cu plăcerele patimilor și cu totul, toată mintea, țărână mi-am făcut-o. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Rupt-o mi-am acum veșmântul cel dintâi, pe care mi l-a țesut mie ziditorul din început. Și pentru aceasta zac acum gol. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Îmbrăcat-o mi-am în haine ruptă, pe care mi-a țesut-o mie șarpele, cu sfatul și mă rușinez. Lacrimile cele desfrânate și eu le vărs îndurate înaintea ta. Milostivește-te spre mine, Mântuitorule, cu îndurarea ta. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Privită-mi la frumusețea pomului și mi s-a măgit mintea, și acum zac gol și mă rușinez. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă!
Uneltit au pe spatele meu toți încălcătorii răutăților, lungind asupra mea fără legea lor. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Pe tine, Dumnezeu tuturor, unul între fețe te laud, pe Tatăl și pe Fiul și pe Sfântul Duh. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preacurată Fecioară născătoare de Dumnezeu, cei ce una ești prea lăudată, roagă-te de lung să ne mântuim. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă. Pe piatra cea neclintită a poruncilor tale, Hristoase, întărește biserica ta. Pe piatra cea neclintită a poruncilor tale, Hristoase, întărește biserica ta. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă. Foc de la Domnul plouând, oricând, ars Domnul vede de mult pământul Sodomei. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă. În munte scapă suflete ca Lot acela și întărește-te dinainte în sigur. Fugi de aprindere, o suflete, fugi de arderea Sodomei, fugi de stricăciunea dumnezeieștii-vă, păi. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă. Greșit am ție singur eu, greșit am mai mult decât toți, Hristoase, Mântuitorule, nu mă trece cu vederea. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă. Tu ești păstorul cel bun, caută-mă pe mine, mielul, și rătăcind fiind, nu mă treci cu vederea. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă. Tu ești dulcele Iisus, tu ești ziditorul meu, întru tine, Mântuitorule, mă voi îndrepta. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă. Mărturisesc-mă ție, Mântuitorule, greșit am ție fără măsură, și lasă-mă, iartă-mi ca îndurat. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! O Treime Unime, Dumnezeule, mântuiește-ne pe noi din înșelăciune și din ispite și din primejde. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Bucură-te, pântice primitoră de Dumnezeu, bucură-te, scaunul Domnului, bucură-te, Maica vieții noastră! Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! A
auzit a prorocul de venirea ta, Doamne, și s-a temut că vrei să te naști din ficioară și oamenilor să te arăți și a grăit. Auzit-am auzul tău și m-am temut, slavă puterii tale, Doamne! Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Auzit-a prorocul de venirea ta, Doamne, și s-a temut că vrei să te naști din ficioare și oamenilor să te arăți și a grăit. Auzit-am auzul tău și m-am temut, slavă puterii tale, Doamne! Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Lucrurile tale nu le treci cu vederea, zidirea ta nu o părăsi, drepte judecătorule, credeam și greșit eu însumi ca un om și mai mult decât tot omul iubitul de oameni, dar ai puteri ca un domn al tuturor, ai ierta păcatele. Miluiește-mă, Dumnezeu! Apropie suflete sfârșitul, se apropie și nu te îngrijești, nu te gătești, vremea se scurtează, scoală-te aproape, lângă ușă este judecătorul, ca un val, ca un vis, ca o floare trece vremea vieții, pentru ce deșert de netulbură. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Deșteaptă-te, o sufletul meu, ia seama faptelor tale pe care le-ai făcut și le dă pe ele înaintea ochilor tăi. Varsă picături din lacrimile tale, spune cu îndrăzneală faptele tale și cugetele tale lui Hristos și te îndreptează. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! N-a fost în viață păcat, nici fapte, nici răutate, pe care să n-o fi săvârșit eu, Mântuitorule, cu mintea și cu cuvântul, cu voința și cu gândul, și cu știința și cu fata păcătuind, ca altul nimeni nici odinioară. Miluiește-mă, Dumnezeu! Dintr-o aceasta m-am judicat, dintr-o aceasta m-am osândit eu ticălosul, adică din cugetul meu, decât care nimic nu este în lume mai apăzător. Judecătorul, Mântuitorul și cunoscătorul meu, milostivește de și mă scapă, și mă mântuiește pe mine, robul tău. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Scara pe care a văzut-o de demult marele între patriarhi, sufletele meu, este arătarea suinii celei cu lucrarea și cu înălțările gândului. Deci de voiești să viețuiești cu lucrarea și cu cunoștința și cu înălțarea gândului, înnoiește-te! Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Arșița zilei a dat patriarhul pentru lipsă și frigul nopții a suferit.
în toate zilele făcând câștig, păstorind, trudindu-se și slujind ca să și ia amândouă femeile. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Două femei înțelege lucrarea și cunoștința între gânduri, prin Lia lucrarea ca pe ceea ce a fost cu mulți copii, iar prin Rahila gândirea ca pe ceea cu multă osteneală, că fără de ostenel nici lucrarea, nici gândirea nu se vor săvârși, suflete. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Nedespărțit în ființă, neamestecat în fețe, te cunosc pe tine, Dumnezeule, una între ime, ca de om vă împărății și mai zis un scamon și striții cântarea cea mare, ce se cântă întrăit între cele de sus. Și acum, și acum și pururea și întregii vecilor, amin. Și ai născut și ești ficioară și ai rămas într-o amândouă cu fire ficioară. Cel ce s-a născut în noi ește lege firii, împântire cine născut și până cine născut în nesuvinții dureri. Dumnezeu unde voiește, se biruiește rânduiala firii, că face cât le voiește. Miluiește-mă, Dumnezeu, noapte mânicând iubitul de oameni, mă rog, luminează-mă și mă îndreptează la poruncile tale și mă învață, Mântuitorule, să fac voia ta. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! În noaptea viața mea m-a trecut pururea, când tuneric s-a făcut mie și negura adâncă noaptea păcatului, și ca pe un fiu al zilei arată-mă, Mântuitorule. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Lui Rubin asemănându-mă, eu te călosul, făcut am sfatnic cu vios și călăcător de lege asupra lui Dumnezeu celui înalt, apucându-mi patul meu precum acela pe-al Tatălui Său. Miluiește-mă, Dumnezeu, mărturisesc cum mă ție, Hristos împărate, greșit-am, greșit-am, ca mai înainte fraților Iosif, vânzând rodul curăției și al înțelepciunii. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! De ce de un sânge a fost dat, a fost vândut în robie dulcele suflet cel drept, spre închipuirea Domnului, iar tu, suflete, te-ai vândut întreg răutăților tale. Miluiește-mă, Dumnezeu! Lui Iosif celui drept și minții lui celei curate murmează ticăloase și neiscusite suflete
și nu te desfrâna cu pornile cele fără de minte, pururea făcând fără de lege. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Disa și sălășluite în groapă oricând Iosif, stăpâne Doamne, dar spre închipuirea îngropării și asculării tale a fost aceasta, iar eu ce-ți voi aduce ție în acest chip vreodată? Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Pe tine trăim, te slăvim, pe unul Dumnezeu sfânt, sfânt, sfânt ești Părinte și Fiule și Duhule, ființă singură prin sine, un mine care ia pururea ne-nchină. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Din tine s-a îmbrăcat într-o a mea fără mătură Dumnezeu, Cel ce a zidit vreacurile, Maică Ficioară, Ceea ce ești nestricată și nu știi de bărbat și a împreunat lui și firea omenească. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Strigat am cu toată inima mea din iadul cel mai de jos către înduratul Dumnezeu, și m-a auzit și a scos din stricăciune viața mea. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Lacrimi din ochii mei, Mântuitorule, și suspinuri dintr-o adâncurată aducție, strigând inima mea, mama, Dumnezeule greșit am ție, milostivește-te spre mine, păcătosul. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Înstrăinat-o te-ai suflete de Domnul tău, ca Datan și ca Abiron, dar din toată inima strigă, iartă-mă, ca să nu te împresoare pe tine prăpastea pământului. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Ca o jăi unici sălmaticită însemănată de sufletul lui Efrem, ca o căprioară păzește-ți viața de curse, înălțându-ți cu aripi mintea, cu lucrarea și cu gândirea. Miluiește-mă, Dumnezeu! Mâna lui Moise ne va face să cred în suflete cum că poate Dumnezeu viața cea leproasă să o albească și să o curățe. Nu te deznădăjdui, dar măcar deși ești lepros. Slavă Tatălui și Fiului și nemesticată, nedespărțită, despărțită după feții și unime sfânt din fire unită, Tatăl și Fiul și Dumnezeiescu Mănădoc. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Vântișele tău ne-a născut în om pe Dumnezeu cu chipul ca și noi, deci ca pe un ziditor al tuturor,
roagă-L născătoare de Dumnezeu, ca pe rugăciunile tale să ne îndreptăm. Suflete, mama meu, suflete, mama meu, scoală pentru ce dormi. Sfârșitul se apropie și vrei să te tulburi. De ești atât de dar, de ești atât de dar, ca să se milostivească spre tine Hristos Dumnezeu. Cel ce este pretutindenea și toate le împlinește. De ești atât de dar, de ești atât de dar, ca să se milostivească spre tine Hristos Dumnezeu. Cel ce este pretutindenea și toate îl împlinește. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Greșit am, fără de lege am făcut, nu ne-am îndreptat înaintea ta, nici am păzit, nici am făcut precum ne poruncit nouă, ci nu ne părăsi pe noi până în sfârșit, Dumnezeul părinților. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Greșit am, fără de lege am făcut, nu ne-am îndreptat înaintea ta, nici am păzit, nici am făcut precum ne-ai poruncit nouă, ci nu ne părăsi pe noi până în sfârșit, Dumnezeul părinților. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Greșit am, păcătuit am și-am lepădat porunca ta, că-ntru păcate m-am zămâslit și-am adăugat rame rănilor mele, dar Tu mă miluiești ca un îndurat, Dumnezeul părinților. Cele ascunse ale inimii mele le-am mărturisit ție, judecătorul meu. Vezi smerenia mea, vezi și necazul meu, și ia aminte acum la judecata mea. Și Tu mă miluiești ca un îndurat, Dumnezeul părinților. Miluiește-mă, Dumnezeu. Saul, oricând dacă a pierdut asinii tatălui său suflete, de grabă aflat împărăția spre ridicare, ci păzește-te să nu greșești, alegând mai de grabă poftele tale cele dobitocești, decât împărăția lui Dumnezeu. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! David, Dumnezeiescul părinte, de-a și greșit oricând îndoit,
suflete ale meu, cu săgeata desfrânării săgetându-se și cu sulița robindu-se pentru pedeapsă uciderii. Dar tu cu mai grele lucruri bolești din pornirele cele din voia ta. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă. Împreunată David ori când nelegirea cu nelegiuire, că amestecat desfrâul cu ucirirea, dar îndat îndoite pocăința arătat. Iar tu, suflete, mai viclene lucruri ai făcut, necăindu-te către Dumnezeu. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă. David ori când a însemnat e cântarea scriind-o ca într-o icoană prin care șură mustră faptă pe care o săvârșise strigând: miluiește-mă, că ție unui am greșit, Dumnezeul tuturor, însuși mă curățește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Treimii neamestecată, nedespărțită de o ființă, unime sfântă, ei lumini și lumină, și trei sfinte și unul sfânt. Și laudă treimea Dumnezeu, ci laudă și prea slăvește suflete, viața și veți pe Dumnezeu tuturor. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Lăudăm-o-te pe tine, cu te binecuvântăm, închinăm-o neții născătoare de Dumnezeu, că ai născut pe unul dintre imea cea nedespărțită, pe Fiul și Dumnezeu, și tu singur ne-ai deschis nouă celor de pe pământ ce le cerești. Miluiește-mă, Dumnezeu. Cel ce-l slăvesc oștile cerești și de dinsul se cutremură cherovimii și serafimii, toată suflarea și zidirea. Lăudați-l, binecuvântați-l și-l prea înălțați-l întru toți vecii. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă. Cel ce-l slăvesc oștele cerești și de dinsul se cutremură cherovimii și serafimii, toată suflarea și zidirea, laudați-l, binecuvântați-l și-l prea înălțați-l întru toți vecii. Miluiește-mă, Dumnezeu. Miluiește-mă pe mine, cel ce am greșit, Mântuitorule! Ridică mintea mea spre întoarcere! Primește-mă pe mine, cel ce mă pocăiesc! Miluiește-mă pe mine, cel ce strig! Greșit am ție, mântuiește-mă! Nelegiuită-mă, miluiește-mă! Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Elie, cel ce a fost purtat în car, suindu-se în carul virtuților, s-a înalțat ca spre cer, oricând mai presus de cele pământești. Deci la suirea aceasta acestuia cugete suflete ale meu.
Moisei lui îndoricând cu jocul lui Ilie, a luat de la Domnul har îndoit. Iar tu, o sufletele meu, de acest har nu te-ai împărtășit pentru neînfrânare. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Curgerea Iordanului oricând a stat de o parte și de alta, cu lovirea cojocului lui Ilie prin Elisei, iar tu, o suflete al meu, de acest har nu te-ai învrednicit pentru neînfrânare. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Samarineanca, oricând a primit pe cel drept cu gând bun, iar tu, o suflete, n-ai adus în casă nici străin, nici călător. Pentru aceasta vei fi lepădat afară din cămară, tânguindu-te. Miluiește-mă, Dumnezeu! Cele-i sfârcate al ghiezii, pururea te-ai semănat, te căloase suflete, a cărui iubire de argint leapă doma ca la bătrânețe. Fugi de focul geniei, depărtându-te de răutățele tale. Binecuvântăm pe Tatăl și pe Fiul și pe Sfântul Dumnezeu. Părinte cel ce ești fără de început, Fiule cel împreună fără de început, Mângâitorule cel bun, Duhule cel drept, Născătorule lui Dumnezeu, Cuvântul, cuvinte al Tatălui, Celui fără început, Duhul cel viu și Făcător treimii unime, miluiește-mă! Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Ca din vopsea de porfire s-a țesut trupul lui Emanuel, în lăuntru împântricele tău preacurată, ce ești porfire înțelegătoare, pentru aceasta născătoare de Dumnezeu, cu adevărat pe tine te cinstim. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Nașterea cea din zămăslirii fără de sămânță este netâlcuită, rodul Maicii cele fără de bărbat este nestricat, că nașterea lui Dumnezeu înnoiește firile, pentru aceasta pe tine toate neamurile ca pe o maică între mireasa lui Dumnezeu, cu dreapta credință te mărim. Miluiește-mă, Dumnezeu! Nașterea cea din zămăslire fără de sămânță este netâlcuită, rodul Maicii cele fără de bărbat este nestricat, că naște lui Dumnezeu înnoiește firile, pentru aceasta pe tine toate neamurile ca pe o maică mireasă lui Dumnezeu, cu dreapta credință te mărim. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Mintea s-a rănit, trupul s-a moleșit, Duhul bolește, cuvântul a slăbit, viața s-a omorât, sfârșitul este lângă ușă, pentru aceasta, ticălosul meu suflet,
ce vei face când va veni judecătorul să cerceteze cele ale tale? Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Adu-ți-am aminte, suflete, de la Moisei, facerea lumii și toată Scriptura cea așezată de El, care îți povestește ții de cei drepți și de cei nedrepți, din care celor de-al doilea, adică celor nedrepți, ai urmat-o, suflete, greșind lui Dumnezeu, iar nu celor din tăi. Miluiește-mă, Dumnezeu! Legea slăbit, Evanghelia nu lucrează și toată Scriptura nu este băgată în seamă întru tine. Profeții au slăbit și tot cuvântul celui drept și rănele tale o suflet s-au înmulțit, nefiind doctor care să te vindece. Miluiește-mă, Dumnezeu! Cele Scripturii celei noi ți le aduc ție, ca să te aduc pe tine suflete la umilință. Râvnește dar drepților, iar de păcătoși te leapădă și îmblânzește pe Hristos prin rugăciune și prin postiri și prin curăție și prin smerenie. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Hristos a făcut om, chemând la pocăință pe tâlhari și pe desfrânate. Suflete, pocăiește-te, că s-a deschis ușa împărăției acum și o apucă mai înainte farisei și vameșii și desfrânații, pocăindu-se. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Hristos a făcut om, împreunându-se cu mine prin trup și toate câte sunt ale firei, cu voia le-a împlinit, afară de păcat, arătându-ți o suflet de pilda și închipuirea smereniei sale. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Hristos pe magii a mântuit, pe păstori i-a chemat, mulțimea pruncilor au făcut-o mucenici, pe bătrânul l-a mărit și pe vădăva cea bătrână, de la care n-ai râvnit suflete, nici faptele, nici viața, dar vai ție când vei fi judecat. Miluiește-mă, Dumnezeu! Postind Domnul 40 de zile în pustie, mai pe urmă a flămânzit, arătând firea cea omenească, suflete, nu te lenevi, de va năvăli asupra ta vrajămașii, cu rugăciunea și cu postul, alungă-l departe de la picioarele tale. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Pe Tatăl să lăudăm, pe Fiul să-L plăm, prea-nălțăm, Dumnezeiescului Duh cu credință să ne închinăm, trăimii celei nedespărțite, unimii după ființă, ca lumină și lumin și viață și vieți, făcătoare de viață și lumânătoare a marginilor.
acum și pururea, și în vecii vecilor, amin. Cetatea ta părăsește-o prea curat și păzește-o prea curat, născătoare de Dumnezeu, că întru tine ea cu credință împărățind, întru tine ne-ai și întărește și prin tine biruind, întoarce toată încercarea, robește pe vrăjmași și stăpânește pe supușii ei. Cetatea ta păzește-o precurată, născătoare de Dumnezeu, că întru tine ea cu credință împărățind, întru tine se și întărește și prin tine biruind din torent, întoarce toată încercarea, robește pe vrăjmași și stăpânește pe supușii ei. Și părinte de treu fericit, păstorul Cretii, nu înceta rugăci rugându-te pentru cei ce te laudă, ca să ne izbăvim de toată mânia, necazul și stricăciunea, și de greșeli să ne mântuim noi, cei ce cinstim pururea pomenirea a ta. Cu noi este Dumnezeu, înțelegeți neamuri și vă plecați, că cu noi este Dumnezeu. Margele pământului, căci cu noi este Dumnezeu. Cu noi este Dumnezeu, înțelegeți neamuri și vă plecați, căci cu noi este Dumnezeu. Cei puternici, plecați-vă, căci cu noi este Dumnezeu. Cu noi este Dumnezeu, înțelegeți neamuri și vă plecați, căci cu noi este Dumnezeu. Iarăși de veți putea și iarăși veți fi biruiți, căci cu noi este Dumnezeu. Cu noi este Dumnezeu, înțelegeți neamuri și vă plecați, căci cu noi este Dumnezeu. Sfate veți sfătui, risipiră-vă Domnul, căci cu noi este Dumnezeu. Cu noi este Dumnezeu, înțelegeți neamuri și vă plecați, căci cu noi este Dumnezeu. De frica voastră nu ne vom teme, nici ne vom tulbura, căci cu noi este Dumnezeu. Cu noi este Dumnezeu, înțelegeți neamul și vă plecați, căci cu noi este Dumnezeu. Orul cel ce umbla în întuneric a văzut lumină mare, căci cu noi este Dumnezeu. Cu noi este Dumnezeu, înțelegeți neamuri și vă plecați, căci cu noi este Dumnezeu. Cei ce locuiți în latura și în umbra morții, lumină vă străluci peste voi, căci cu noi este Dumnezeu. Cu noi este Dumnezeu, înțelegeți neamuri și vă plecați, căci cu noi este Dumnezeu. S-a născut nouă Fiul și s-a dat nouă
a cărui stăpânire și-a făcut peste umărul său, căci cu noi este Dumnezeu. Cu noi este Dumnezeu, înțelegeți neamuri și vă plecați, căci cu noi este Dumnezeu. Căci lui nu este hotar și se cheamă numele lui Înger de mare sfat, Sfetnic minunat, căci cu noi este Dumnezeu. Cu noi este Dumnezeu, înțelegeți neamuri și vă plecați, căci cu noi este Dumnezeu. Dumnezeu tare, stăpânitor, Domn al păcii, Părinte al veacului și va să fie, căci cu noi este Dumnezeu. Cu noi este Dumnezeu, înțelegeți neamuri și vă plecați, căci cu noi este Dumnezeu. Al Tatălui și Fiului și Sfântului, căci cu noi este Dumnezeu. Cu noi este Dumnezeu, înțelegeți neamuri și vă plecați, căci cu noi este Dumnezeu. Acum și pururea și în vecii vecilor, amin, căci cu noi este Dumnezeu. Cu noi este Dumnezeu, înțelegeți neamuri și vă plecați, căci cu noi este Dumnezeu. Ziua trecă în mulțumeție, Doamne, seara rogu-mă cu noapte fără de păcat, dăruiește-mi mie, Mântuitorule, și mă mântuiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Ziua trecând slăvesc de pe tine, Stăpâne, seara rogu-mă cu noapte fără de sminteală, dăruiește-mi mie, Mântuitorule, și mă mântuiește. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Ziua trecând cu cântare te slăvesc pe tine, Sfinte, seara rogu-mă cu noapte fără de mântuială, dăruiește-mi mie, Mântuitorule, și mă mântuiește. Fie cea fără de trupă, heruvinul, cu cântări fără încetare pe tine te slăvește. Viețuitor de cu câte șase aripi, serafinul, cu neîncetate glasul pe tine te prea înalță. Toate oștenii cu cântări întreite să fie în te laudă. Că mai înainte de toate ești părinte și împreună fără de început ai pe fiul tău. Și în tocmai ce te purtăm pe Duhul vieții, nedepărțire trăimii arăți. Preasfântă Fecioară, Maica Dumnezeu și ceea ce a spus singur văzător cuvântului și slujitori ale prorocilor, ale mâncii toate cetele, ca și ce aveți toată viața nemuritoare, pentru toți rugați-vă cu de la dânsul. Că suntem într-un nevoi, că pe mine din șerciun și să cântăm cântare întărească, Sfinte, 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 între Sfinte, Doamne, miluiește și ne mântuiește pe noi. Amin. Cred într-unul Dumnezeu, Tatăl atotțiitorul, Făcătorul cerului și al pământului, al tuturor celor văzute și nevăzute, și întru unul Domn, Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut, care din Tatăl s-a născut mai înainte de toți vecii. Lumină din lumină, Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat, născut, iar nu făcut, Cel de-o ființă cu Tatăl, prin care toate s-au făcut, care pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire s-a pogorât din ceruri și s-a întrupat de la Duhul Sfânt și din Maria Ficioară s-a făcut om. S-a răstignit pentru noi în zilele lui Pilat din Pont și a pătimit și s-a îngropat. Și-a înviat a treia zi după Scripturi și s-a înălțat la ceruri și șade de-a dreapta Tatălui
și iarăși va să vină cu slavă să judece vii și morții, a cărui împărăție nu va avea sfârșit. Și într-o Duhul Sfânt, Domnul de viață Făcătorul, care din Tatăl purcede, Cel ce împreună cu Tatăl și cu Fiul este închinat și slăvit, care a grăit prin proroci, într-una sfântă, sobornicească și apostolească biserică, mărturisesc un botez spre iertarea păcatelor, aștept învierea morților și în viața veacului ceva să fie. Amin. Preasfântă Stăpână de Dumnezeu Născătoare, roagă-te pentru noi păcătoși. Preasfântă Stăpână de Dumnezeu Născătoare, roagă-te pentru noi păcătoși. Preasfântă Stăpână de Dumnezeu Născătoare, roagă-te pentru noi păcătoși. Toate puterile cerești ale sfinților îngeri și ale arhanghelilor, rugați-vă pentru noi păcătoși. Toate puterile cerești ale sfinților îngeri și ale arhanghelilor, rugați-vă pentru noi păcătoși. Sfinte Ioane, prorocule și înainte mergătorule și botezătorul Domnului nostru Iisus Hristos, roagă-te pentru noi păcătoși. Sfinte Ioane, prorocule și înainte mergătorule și botezătorul Domnului nostru Iisus Hristos, roagă-te pentru noi păcătoși. Sfinților, măriților, apostoli, prorocilor și mucenicilor și toți sfinții, rugați-vă pentru noi păcătoși. Sfinților, măriților, apostoli, prorocilor și mucenicilor și toți sfinții, rugați-vă pentru noi păcătoși. Preacuvioșilor și de Dumnezeu purtători, părinți ai noștri, păstori și învățători ai lumii, rugați-vă pentru noi păcătoși. Preacuvioșilor și de Dumnezeu purtători, părinți ai noștri, păstori și învățători ai lumii, rugați-vă pentru noi păcătoși. Sfinte Ierarhie Nicolae, roagă-te lui Hristos Dumnezeu pentru noi păcătoși. Sfinte Ierarhie Nicolae, roagă-te lui Hristos Dumnezeu pentru noi păcătoși. Cea nebiruită și necuprinsă și dumnezeiască putere cinstită și de viață Făcătoarei Cruci, nu le lăsa pe noi păcătoși. Cea nebiruită și necuprinsă și dumnezeiască putere cinstită și de viață Făcătoarei Cruci, nu ne lăsa pe noi păcătoși. Dumnezeule, curățește-ne pe noi păcătoși. Dumnezeule, curățește-ne pe noi păcătoși. Dumnezeule, curățește-ne pe noi păcătoși și ne miluiește. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Trime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindică neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Fie împărăția ta, fie voia ta.
împărăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în veci vecilor. Luminează ochii mei, Hristoase, Dumnezeule, ca nu cumva să dorm într-o moarte, ca nu cumva să zică vrăjmașul meu, întăritu-mă am asupra Lui. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, sprijinitor sufletul meu, fii Dumnezeule, că umblu pe mijlocul am multe curse, vorbește-mă de ele și mă mântuiește bunule, ca un iubitor de oameni și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Că noi avem îndrăzneala pentru multe păcatele noastre, Tu pe cel născut din Tine roagă-L, născătoare de Dumnezeu Fecioară, că mult poate rugăciunea Maicii pe îmblânzirea Stăpânului, nu trece cu vedere rugăciunile păcătoșilor prea curată, că milostivește și poate mântuia, că Cel ce a primit apătimii pentru noi. Doamne miluiește, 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 Doamne miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Cegeți mai cinstită decât cheruvimii și mai mărită fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul a născut, pe tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu, te mărim. Într-un numele Domnului prea cucernice, Părinte, binecuvintează. Într-o rugăciunele Sfinților Părinților și Domnului Iisus Hristos, Dumnezeul nostru, miluiește-ne pre noi. Amin. Doamne, Doamne, Cel ce ne-a izbăvit de toată săgeata ce zboară în zi, izbăvește-ne și de tot lucrul ce umblă în întuneric, primește jertfa cea de seară, ridicările mâinilor noastre și ne învrednicește și măsura nopții fără de prihana o trece, ne ispitiți de rele și ne izbăvește de toată întulburarea și îngrozirea care ne vin de la diavol. Dăruiește sufletelor noastre umilință și gândurilor noastre grijire de întrebare ce va să fie la înfricoșătoarea și dreapta ta judecată. Pătrunde cu frica ta trupurile noastre și omoare mădularele noastre cele pământești, ca și într-o liniștea somnului să ne luminăm cu privirea la judecățile tale. Întoarce de la noi toată nălucirea necuvioasă și pofta cea vătămătoare și ne ridică în vreme de rugăciune, întăriți în credință și sporind într-o poruncele tale, că cu bună vrere și bunătatea unui născut Fiului Tău, cu care ești binecuvântat împreună cu preasfântul și bună și de viață Făcătorul Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Veniți să ne închinăm, Împăratul nostru Dumnezeu, veniți să ne închinăm să cădem la Hristos, Împăratul nostru Dumnezeu, veniți să ne închinăm să cădem la însuși Hristos, Împăratul și Dumnezeul nostru. Miluiește-mă, Dumnezeu, după mare mila Ta și după mulțumindurile Tale, șterge fără de legea mea. Mai vârtos mă spală de fără de legea mea și de păcatul meu mă curățește, că fără de legea mea eu cunosc și păcatul meu înaintea mea este pururea. Ție, unuia, am greșit și rău înainte Te-am făcut, ca să fii îndreptățit în cuvintele Tale și să biruiești când vei judeca Tu. Că iată, într-o fără de legea m-am zămeslit și într-o păcate m-a născut Maică mea. Că iată, adevărul iubit, cele nerătate și cele ascunse înțelepciunii Tale mi-ai arătat mie. Tropim-mă voi cu isop, mă voi curăsi, spălam-mă veci mai vârtos decât zăpadă, mă voi albi. Auzul meu mi-a dat bucurie și veselie, bucuratul oasele cele smerite. Întoarce fața Ta de la păcatele mele și toate fără de legile mele, ștergele. Inima curată zidește într-o mine, Dumnezeule, și du dreptul meu într-o cele din lăuntru ale mele. Nu mă lepăda pe mine de la fața Ta și Duhul Tău ce-o spun, nu lua de la mine. Dă mie bucurie mântuitoare și cu Duh stăpânitor mă întărește. Învăța voi pe cei fără de zecăile Tale și cei necredincioși la Tine se vor întoarce. Izbăvește-mă de vărsare de sânge, Dumnezeule, Dumnezeu mântuirii mele, bucurați-vă limba mea de dreptatea Ta. Doamne, buzele mele vei deschide și gura mea va vesti lauda Ta, că de fi voi jertfă ți-aș fi dat, arde de tot, nu le-ai binevoit. Jertfă Dumnezeu, Duh umilit, inima înfrântă și smerită, Dumnezeu nu va urgesi.
Păi bine, Doamne, tu bună voie rețiunului și să se zidească zidul Ierusalimului, atunci vei binevoie jertfă dreptății prin osul și arde de tot, atunci o pune pe altarul tău visei. Doamne, auzi rugăciunea mea și strigarea mea, ia minte să la tine să ajungă, să nu întorc fața ta de la mine, în orice zi mă necăjesc să pleacă spre mine urechea ta, în orice zi te voi chema de grabă, auzi-mă, că s-o stâng ca lumini fumul zilele mele și oasele mele ca uscăciune s-au uscat. Rănită este inima mea și s-a uscat ca iarbă, că am uitat să mănânc pâinea mea, de glasul suspinului meu, osul meu s-a lipit de carnea mea, asemănată cu pelicanul din pustie, ajuns ca bufnița din dărâmături, privegheată și am ajuns ca o pasăre singuratică pe acoperiș. Toată ziua m-au ocărât vrăjmașii mei și cei ce mă lăudau împotriva mea se jurau, că ce nu și-am mâncat în loc de pâine și băutura mea cu plângerea am amestecat-o din pricina urgiei tale și demoniei tale, ridicându-mă eu m-am mai surpat, zilele mele cu umbră s-au plecat și eu ca iarba m-am uscat, iar Tu, Doamne, în veac rămâi și pomenirea Ta din neam în neam, sculându-Te vei milui și omul că vremea este să-L miluiești pe el, că a venit vremea, că au iubit robii Tăi pietrele Lui și de țărnul Lui își va fi milă și se vor teme neamurile de numele Domnului și toți împărații pământul de slava Ta, că va zidi Domnul Sionul și se va arăta într-o slava Sa, căutat pe rugăciunea celor smeriți și n-am desprețuit cererea lor, să se scrie aceasta pentru neamuri și va să vină și poporul se zidește, va lauda pe Domnul, că a privit din înălțimea cea sfântă a Lui, Domnul din cer pe pământ a privit, ca să audă suspinul celor fericați, să dezlege pe fiicilor omorâți, să vestească în ziua numele Domnului și laudă Lui în Ierusalim, când se vor aduna popoarele împreună și împărățiile ca să slujească Domnului, zisă către Dumnezeu în calea tărei Lui, vestește-mi puternătatea zilelor mele, nu mă lua la jumătate zilelor mele, că anii Tăi, Doamne, sunt din neam în neam, dintr-un început Tu, Doamne, pământul l-ai întemeiat și lucrul mâna Tale sunt cerurile, acele vor prinde de-a Tu rămâi și toți ca o hrană se vor învechi și ca un veșmânt te vei schimba și toate se vor schimba, iar Tu acelor ești și anii Tăi nu se vor împuțina, fiii robilor Tăi vor locui pământul lor și sămânțele lor în viață se va propăși. Doamne, a toțiitorile Dumnezeului părinților noștri, a lui Avraam, a lui Isaac și a lui Iacov și al seminției cele drepte al lor, cel ce a făcut cerul și pământul cu toată podoaba lor, care ai legat marea cu cuvântul poruncii tale, care ai încuiat adâncul și l-ai pecetluit cu numele tău cel înfricoșător și slăvit, înaintea căruia toate se tem și tremură din pricina a tot puternicii tale. Pentru că nimeni nu poate să stea înaintea sălucirii slavei tale și nesuferită este mânia urgiei tale asupra celor păcătoși, însă nemăsurată și neajuns este și mila făgăduinței tale. Căci Tu ești Domnul cel prea înalt, bun, îndelung răbdător și mult milostiv, căruia îi pare rău de răutățile oamenilor. Tu, Doamne, după mulțimea bunătății tale, ai făgăduit pocăință și iertare celor ce ți-au greșit și după mulțimea îndurările tale, ai hotărât pocăință păcătoșilor spre mântuire. Așadar, Tu, Doamne, Dumnezeule cel drept, n-ai pus pocăință pentru cei drepți, pentru Avraam și Isaac și Iacob, care nu ți-au greșit ție, ci ai pus pocăință mie, păcătosului, pentru că am păcătuit mai mult decât nisipul mării. Multe sunt fără de legele mele și nu sunt vrenic ca căuta și a privi înălțimea cerului din pricina mulțimii îndreptățelor mele. Strâns sunt eu cu multe cătușe de fier, încât nu pot să-mi ridic capul meu și nu am nici loc de odihnă, pentru că Te-am mâniat și am făcut rău înaintea Ta. N-am împlinit voia Ta, nici am păzit poruncele Tale, ci am pus urăciuni și am înmulțit smintelele. Dar acum îmi plec genunchii inimii mele, rugând bunătatea Ta. Am păcătuit, Doamne, am păcătuit și fără de legele mele, eu le cunosc. Însă cer, rugându-Te, iartă-mă, Doamne, iartă-mă și nu mă pierd în fără de legele mele și nici nu mă osândi la întuneric sub pământ, căci Tu ești Dumnezeule, Dumnezeul celor ce pocăiesc. Arată-ți peste mine bunătatea Ta.
Mântuiește-mă pe mine, vrednicul, după mare mila ta, și te voi preaslăvi în toate zilele vieții mele, căci pe tine te slăvesc toate puterile cerești, și a ta este slava în vecii vecilor. Amin. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi! Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi! Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin! Preasfântă Treime, miluiește-ne pe noi! Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre! Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin! Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, Tatăl nostru, fie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ, Tatăl nostru, pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi, Tatăl nostru, și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, Tatăl nostru, și nu ne duce pre noi în ispită, și ne mântuiește de cel rău, Tatăl nostru. Ca Ta este împărăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Miluiește-ne pe noi, Doamne, miluiește-ne pe noi, că ne pricepând niciun răspuns, această rugăciune și Ție ca noi stăpân, noi păcătoși și robii Tăi, miluiește-ne pe noi, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Doamne, miluiește-ne că într-o Tine am nădăjduit, nu Te mânia pe noi foarte, nici pomeni fără de zi noastră, ca să ajungem ca milostiv, și ne izbăvește pe noi de vrăjmașii noștri, că Tu, Dumnezeu nostru, suntem din poporul Tău, tot lucrul mănătar și numele Tău chemăm, și acum și pururea și în vieții vecilor. Amin. Ușa milostivirii este din nou binecuvântată născătoare de Dumnezeu, ca să nu pierim, și ce ne dăm într-o Tine, să ne mântuim prin Tine din nevoi, că Tu ești mântuirea neamului creștinesc. Doamne miluiește, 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 Doamne miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ce ești mai cinstită decât cheruvimii și mai mărită fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvânt a născut, pe tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu, te mărim într-un numele Domnului Preacucernice Părinte, binecuvintează! Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, miluiește-ne prin noi! Dumnezeule, Părinte atotputernice, Doamne, Fiule, Unule născut, Iisuse Hristoase, și Duhule Sfinte, o Dumnezeire, o putere, miluiește-mă pe mine, păcătosul, și cu judecățile care știi, mântuiește-mă pe mine, nevrednicul robul Tău, că bine ești comentat în vecii vecilor. Amin. Veniți să ne închinăm, Împăratul nostru Dumnezeu, veniți să ne închinăm să cădem la Hristos, Împăratul nostru Dumnezeu, veniți să ne închinăm să cădem la însuși Hristos, Împăratul și Dumnezeul nostru. Dumnezeu, pe ajutorul meu, ia aminte, Doamne, să mă ajuți mie, grăbește-te, să-ți rușinezi să înfrunte ceea ce caută sufletul meu, să se întoarcă înapoi, să-ți rușinezi în voie să mie rele, întoarcă-se îndată rușinat și să-mi grezi mie bine, bine, să se bucure, să veselească de tine toți și să te caută pe tine, Dumnezeule, și să zică pură și ce iubesc mântuirea ta, să vii să fie Domnul, iar eu sunt sărac și sărman, Dumnezeule, ajută-mă. Ajutorul meu și izbăvitorul meu este Tu, Doamne, nu zăbovim.
Doamne, auzi rugăciunea mea, ascultă cererea mea într-o credincioșie ta, auzi-mă într-o dreptatea ta, să nu-mi trag judecată cu robul tău, că nimic din ce vine drept înaintea ta, vrăjmașul, prigoanii sufletul meu și viața mea o calcă în picioare, făcut-mă să locuiesc în tunere, ca morțice din viacuri, mâhnit-e Duhul în mine și inima mea, încremenit în lăuntru meu, adus aminte de zilele ce de demult, cujetată la toate lucrurile tale, la faptul mă tale m-am gândit, tinsă-mi către tine mâinile mele, sufletul meu ca pământ însetoșat, de grabă auzi-mă, Doamne, că stăbit Duhul meu, nu-ți întoarce fața ta de la mine, ca să nu mă sănânci, nu se pogoară în mormânt, fă-ți o dimineață, milă ta, că la tine mine nădejdea, arată în care pe care voi merge, că la tine am ridicat sufletul meu, scapă-mă de vrăjmașii mei, că la tine, Doamne, învață-mă să fac voia ta, că Tu ești Dumnezeu meu, Duhul tot cel bun, să mă povățuiască pe pământul dreptății, pentru numele Tău, Doamne, dorește în viață, într-o dreptate ta scoate necaz sufletul meu, fă bunătate, trepește pe vrăjmașii mei și pierde pe toți și ce necăjește sufletul meu, că eu sunt robul Tău. Slavă întru ce de sus Dumnezeu și pe pământ pace, între oameni bunăvoire, lăudăm-te, bine te cuvântăm, ne închinăm ție, slăvim-te, mulțumim ție pentru slava ta cea mare. Doamne Împărate Ceresc, Dumnezeule, Părinte Atotțiitorule, Doamne Fiule Unăscut Iisuse Hristoase și Duhule Sfinte, Doamne Dumnezeule Milușelui Dumnezeu, Fiul Tatălui, ce cel ridici păcatul lumii, miluiește-ne pe noi și ce ridici păcatele lumii, primește rugăciunea noastră ce se de dreaptă Tatălui și ne miluiește pe noi, că Tu ești unul Sfânt, Tu ești unul Domnul Iisus Hristos, Tu slavă Dumnezeu Tatăl la mine, în toate zile Te vom binecuvânta și mă lauda numele Tău în veac și în veacul veacului. Doamne, scăpare Te-a făcut nou neam și neam, eu am zis, Doamne, miluiește-mă, vindecă sufletul meu că am greșit Ție, Doamne, la Tine am scăpat, învață-mă să fac voia Ta că Tu ești Dumnezeu meu, că la Tine se vor vieții, într-o lumea Ta vom vedea lumină, tinde mila Ta celor ce Te cunosc pe Tine. Învrednicește, Doamne, în noaptea aceasta, fără de păcat să ne păzim noi. Bine ești cuvântat, Doamne, Dumnezeul părinților noștri, și lăudat și proslăvit este numele Tău în veci, amin. Fie, Doamne, mila Ta spre noi, precum am nădăjduit întru Tine. Bine ești cuvântat, Doamne, învață-ne pre noi în dreptările Tale. Bine ești cuvântat, Stăpâne, înțelepțește-ne cu dreptările Tale. Bine ești cuvântat, Sfinte, luminează-ne cu dreptările Tale. Doamne, mila Ta este în veac și lucrul mâna Tale nu trece cu vederea. Ție se cuvine laudă, ție se cuvine cântare, ție slavă se cuvine Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Dumnezeule Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre,
Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se în voia Ta, precum în cer așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-i nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri și nu ne duce pre noi în ispită, ci ne zbăvește de cel viclean. Că Ta este împărăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Domne ale puterilor, fii cu noi, că pe altul afară de Tine ajutor întunecazuri nu avem, Doamne, ale puterilor, miluiește-ne pre noi. Lăuda pe Domnul Sfinților, da pentru tărie puterii Lui. Domne ale puterilor, fii cu noi, că pe altul afară de Tine ajutor întunecazuri nu avem, Doamne, ale puterilor, miluiește-ne pre noi. Lăudați-o pentru puterile Lui, dați-o după mulțimea slavei Lui. Domne, ale puterilor, fii cu noi, că pe altul afară de Tine ajutor întunecazuri nu avem, Doamne, ale puterilor, miluiește-ne pre noi. Lăuda pe glas de trâmbițe, lăuda pe psaltire și în alăute. Doamne, ale puterilor, fii cu noi, că pe altul afară de Tine ajutor întunecazuri nu avem, Doamne, ale puterilor, miluiește-ne pre noi. Lăuda pe timpane și în cor, lăuda pe strune și în organe. Doamne, ale puterilor, fii cu noi, că pe altul afară de Tine ajutor întunecazuri nu avem, Doamne, ale puterilor, miluiește-ne pre noi. Lăuda pe închivale bine răsunătoare, lăuda pe închivale de strigare, toată suflarea să laude pe Domnul. Doamne, ale puterilor, fii cu noi, că pe altul afară de Tine ajutor întunecazuri nu avem, Doamne, ale puterilor, miluiește-ne pre noi. Lăudați pe Domnul întru Sfinților, lăudați pe El întru tăria puterii Lui. Doamne, ale puterilor, fii cu noi, că pe altul afară de Tine ajutor întunecazuri nu avem, Doamne, ale puterilor, miluiește-ne pre noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Doamne, ne-am avea pe Sfinți de rugători și bunătatea Ta milostenește noi, cum am îndrăznit, Mântuitorule, a Te lăuda pe Tine pe care Te binecuvintează în Nicea Tatăl Îngerii, știutorul minunilor noastre, iartă sufletele noastre și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Multe sunt mulțime în greșelul mele, născătoare de Dumnezeu, la Tine am scăpat curată, mântuire trebuindu-mi, cercetează neputinciosul meu suflet și Te roagă Fiului Tău și Dumnezeul nostru să-mi dorească mie iertare de relele ce-am făcut, ceea ce ești una binecuvântată. Prea sfântă, născătoare de Dumnezeu, în vremea vieții mele nu mă lăsa pe mine, ajutorul meu omenesc nu mă încredința, ci singur mă sprijinește și mă miluiește. Toată nădejdea mea spre Tine o pun, Maică Dumnezeu, păzește-mă sub acoperământul Tău.
Doamne miluiește, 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 Doamne miluiește. Cel ce în toată vremea și în tot ceasul, în cer și pe pământ, ești închinat și slăvit, Hristoase Dumnezeule, îndelung răbdătorile, mult milostive și mult milosârde, care pe cei deci iubești și pe cei păcătoși miluiești, care pe tot chelă mântuire pentru făgăduință bunătățul ce au să fie, însuși, Doamne, primește și rugăciunea noastră în ceasul acesta și îndreptează viața noastră pe poruncile tale, sufletele noastre le sfințește, trupurile curățește, cugetele îndreptează, gândurile curățește și ne izbăvește pe noi de tot necazul celor rele și al durerii. Înconjoară-ne până cu Sfinții Tăi Îngeri, ca pe mijlocilor fiind păziți și povățuiți, să ajungem la unele credințe și la cunoștință slavă Tale ce neapropiate, că binecuvântat ești în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cegeri mai cinstită decât cheruvimii și mai mărită fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvânt a născut, pretine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu, te mărim. Într-un numele Domnului Preacucernice Părinte, binecuvintează. Dumnezeule, milostivește despre noi și ne binecuvintează. Luminează fața Ta peste noi și ne miluiește. Doamne și Stăpânul vieții mele, Duhul trândăviei, a grijii de multe, a iubirii de stăpâniri și al grăirii în deșert, nu-mi-l da mie. Iar Duhul curății, al gândului smerit, al răbdării și al dragostei, dăruiește mie slugii tale. Așa, Doamne împărate, dăruiește-mi ca să învăț greșalele mele și să nu o sândesc pe fratele meu, că binecuvântat ești în vecii vecilor. Amin. Dumnezeule, milostiv fii-mi păcătosul, Dumnezeule, curăcește-mă pe mine păcătosul, cel ce m-ai zidit, Dumnezeule, mântuiește-mă, fără de număr am greșit, Doamne, iartă-mă. Doamne, și Stăpânul vieții mele, Duhul trândăviei, al grijii de multe, al iubirii de stăpânii și al grăirii în deșert, nu mi-l da mie. Iar Duhul curății, al gândului smerit, al răbdării și al dragostei, dăruiește mie slugii tale. Așa, Doamne împărate, dăruiește-mi ca să-mi văd greșalele mele și să nu o sândesc pe fratele meu, că binecuvântat ești în vecii vecilor. Amin. Dumnezeule, milostiv fii-mi păcătosul. Dumnezeule, curățește-mă pe mine păcătosul. Cel ce m-ai zidit, Dumnezeule, mântuiește-mă, fără de număr am greșit. Doamne, iartă-mă. Doamne și Stăpânul vieții mele, Duhul trândăvii, al grijii de multe, al iubirii stăpânii și al grăirii în deșert, nu mi-l da mie. Iar Duhul curății, al gândului smerit, al răbdării și al dragostei, dăruiește mie slugii tale. Așa, Doamne împărate, dăruiește-mi ca să-mi văd greșalile mele și să nu o sândesc pe fratele meu, că binecuvântat ești în vecii vecilor. Amin. Dumnezeule, milostiv fii-mi păcătosului, Dumnezeule, curățește-mă pe mine păcătosul. Cel ce m-ai zidit, Dumnezeule, mântuiește-mă, fără de număr am greșit, Doamne, iartă-mă. Doamne, și Stăpânul vieții mele, Duhul trândăviei,
al grijii de multe, al iubirii de stăpânie și al grăirii în deșert, nu mi-l da mie. Iar Duhul curății, al gândului smerit, al răbdării și a dragostei, dăruiește mie, slugi tare. Așa, Doamne împărate, dăruiește-mi ca să văd greșalele mele și să nu o sândesc pe fratele meu, că binecuvântat ești în vecii vecilor. Amin. Dumnezeule, milostiv fii-mi păcătosului. Dumnezeule, curăcește-mă pe mine păcătosul. Cel ce m-ai zidit, Dumnezeule, mântuiește-mă, fără de număr am greșit, Doamne, iartă-ne! Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi! Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi! Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în veci și vecilor. Amin! Preasfântă Trinitate, miluiește-ne pe noi! Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre! Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Împărăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, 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 Doamne miluiește. Nepătată, neîntinată, fără prihană, preacurată, Ficioara lui Dumnezeu, Mireasă, Stăpâne, care pe Dumnezeu cuvântul cu oamenii prin preaslăvita nașterea ta l-ai unit și firea cea lepădată a neamului nostru cu cele cerești a împreunat-o. Ceea ce e singură nădejde celor fără de nădejde și celor biruiți ajutătoare, gata, folositoare, celor ce aleargă la tine și tuturor creștinilor scăpare. Nu te scăbi de mine cel păcătos și întinat, care cu urâte gânduri și cu cuvinte și cu fapte de, pe mine de tot netrebne m-am făcut și prin lenea dulcețelor vieții cu voia rob m-am făcut. Și ca ceea ce ești Maică iubitorului de oameni, Dumnezeu, cu iubirea de oameni, milostivește-te pe mine păcătosul și întinatul și primește rugăciunea mea ce se aduce ție din buze necurate. Iar pe Fiul Tău și Stăpânul nostru și Domnul, cu îndrăzirea Ta ca o maică, cuprinzând roagă-L, să-mi deschidă și mie milostivirile cele iubitoare de oameni ale bunătății sale și trecând greșalile mele cele neanumărate, să mă întoarcă la pocăință și lucrător poruncilor sale iscusiți să mă arete. Și fiind lângă mine purrea ca o milostivă, milosârdă și iubitoare de bine, într-o această viață de acum caldă, folositoare și ajutătoare, năvălirile protinicele oprindu-le și la pocăință îndreptându-mă și în vremea ieșirii mele de călosul meu suflet păzindu-l și întunicatele chipuri ale viclenului diavol de pate de acestea izgonindu-le și în ziua cea înfricoșătoare judecăți de munca cea veșnică izbăvindu-mă. Și slavă cel negrăite a Fiului Tău și Dumnezeul nostru moștean pe mine, arătându-mă, pe care să o șodobândesc, stăpâna mea, preasfântă de Dumnezeu născătoare, prin mijlocirea și sprijinul Tău, cu halul și cu iubirea de oameni,
au nu e născut Fiului Tău, a Domnului și Dumnezeului și Mântuitorul nostru Iisus Hristos, căruia se cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea împreună cu Cel fără de început al Tău, Părinte, și cu preasfântul și bunul și de viață Făcătorul Duhului, acum și pururea și în veci vecilor. Și ne dă nouă, Stăpâne, celor ce mergem spre somn, odihnă trupului și sufletului și ne păzește pe noi de întunicatul somn al păcatului și de toată întunicata cea de moarte, de noaptea patima dulceții. Și contenește-ne în întăritări patimilor, stinge săgețele vicleanului, cele aprinse și asupra noastră cu vicleșug. Zburdările trupului nostru le potolește și în tot gândul nostru cel pământesc și trupesc adoarme. Și ne dăruiește nouă, Dumnezeule, minte deșteaptă, cuget curat, inimă trează, somn ușor și de toată nălucirea satan nestrămutat. Scoală-ne pe noi în vremea rugăciunii, întăriți-ne poruncele tale și pomenirea judecăților tale într-o noi nestricată având-o. Cuvântare de slavă ta în toată noapte ne dăruiește ca să cântăm și să binecuvântăm și să slăvim preacinstitul și preacumințatul tău nume, al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în veci vecilor. Preaslăvită, pure Ficioară, binecuvântată, Dumnezeu născătoare, du rugăciunea noastră la Fiul Tău și Dumnezeul nostru și cere să mântuiască prin Tine sufletele noastre. Nădejdea mea este Tatăl, scăparea mea este Fiul, acoperimentul meu este Duhul Sfânt, Treime Sfântă, mărire ține, toată nădejdea mea spre Tine o pun, Maica lui Dumnezeu, păzește-mă sub acoperământul Tău. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Stăpâne mult milostiv, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, pentru rugăciune preacurate, Stăpânii noastre de Dumnezeu născătoare și pururea Ficioare Maria, cu putere cinstită și de viață făcătoare cruci, cu folosințele cinstitelor cereștilor puterilor fără de trupuri, pentru rugăciune cinstitului măritului proroc înainte mergătorului și botezătorului Ioan, ale sfinților măriților și întru tot laudator apostoli, ale sfinților măriților și bunilor biruitori mucenici, ale preacuvioșilor și purtătorul de Dumnezeu părinților noștri, ale sfinților și dreptul dumnezeiești părinții Ochim și Ana și ale tuturor sfinților Tăi, bine primit pe rugăciunea noastră. Amin. Dăruiești iertare greșelilor noastră. Acoperi pe noi cu acoperimentul aripelor Tale. Amin. Izgonește de la noi pe tot vrăjmașul și pe zmașul. Împacă viața noastră, Doamne, miluiește-ne pe noi și lumea Ta și mântuiește sufletele noastre ca un bun și de oameni iubitor. Acum eu vă întreb pe voi, vă să-mi răspund, eu vă spun ce. Binecuvântați și mă iertați pe mine păcătos, asta eu spun. Dar voi spuneți, Dumnezeu să te ierte, Părinte Sfințite. Dumnezeu să te ierte, Părinte Sfințite. Binecuvântați și mă iertați pe mine păcătosul. Dumnezeu să te ierte, Părinte Sfințite. O dată, binecuvântați și mă iertați pe mine păcătosul. Dumnezeu să te ierte, Părinte Sfințite. Să ne rugăm pentru pacea în lumii. Doamne, miluiește!
pentru bună sporire și întărirea trepcării slăbitorilor creștini. Doamne, miluiește! Pentru preafericitul mitropolitul nostru, Onufrie, și pentru Domnul nostru, napresfințitul meu, mitropolitul Meletie, și pentru Domnul nostru, napresfințit mitropolitul Longhi, pentru frații noștri cei întru Hristos. Doamne, miluiește! Pentru cei ce ne urăsc, pentru cei ce ne iubesc pe noi. Doamne, miluiește! Pentru cei ce ne miluiesc și ne slujesc nouă. Pentru cei ce ne-au poruncit nouă nevrednicilor să ne rugăm pentru dânsii. Doamne, miluiește! Pentru izbăvirea celor robiți, pentru părinți și frații noștri care sunt departe. Doamne, miluiește! Pentru cei ce călătoresc pe api, pe uscat și prin aer, pentru cei ce zac în neputință. Doamne, miluiește! Să ne rugăm și pentru îmbelșugarea roadelor pământului. Doamne, miluiește! Și pentru toți ortodoxi și creștini, să fericim pe conducătoarei țări, pe arhirei ortodoxi, pictitorii Sfântului Acașului acestea, pe părinți și învățătorii noștri. Doamne, miluiește! Pe toți mai cei mai înainte adormiți, părinți și frații noștri, dreptmăritori și creștini, care odihnesc aici și pretutindeni, să zicem și pentru aceștia. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Miluiește! Într-o rugăciunele Sfințelor Părinților noștri, Doamne Iisus Hristos, Dumnezeul nostru, miluiește-ne pre noi! Doamne, miluiește! Măririți, Hristoase, Dumnezeu de nădejdea noastră, măririți! Pentru rugăciunii preacurate Maicii sale, ale Sfinților Măriților și întru tot lăudaților apostoli, ale Sfântii Ierarhie Nicolae, Arhiepiscopului Mirlo, Chepărătorul satului și a Sfântul Acașului acestuia făcătorul de minuni, ale Sfântului Andrei, Episcopul Critului, a cărei și rugăciune să vărșim astăzi, și cu ale Sfinților și dreptelor dumnezeieștilor părinți, Ioachim și Ana, și cu ale tuturor Sfinților, să ne miluiască și să ne mântuiască pe noi ca un bun și de oameni.